Bună ziua, doamnelor și domnilor, bine v-am regăsit. Discutăm astăzi despre o problemă extrem de delicată și de gravă, care ar putea, de fapt, să devină extrem de gravă, asta așa la nivel național, dar și Buzăul face parte, pentru că și în Buzău există probleme și vorbim despre cele trei gropi de gunoi neconforme. Semnalul de alarmă a fost tras recent de reprezentanții de la Garda de Mediu, care au spus și au încercat cumva să-i facă pe cei în cauză să conștientizeze pericolul care ne paște, pentru că riscăm niște amenzi extraordinar de mari din partea Uniunii Europene. Dar, ca să înțelegem mai bine despre ce este vorba, am invitat-o astăzi pe doamna Carmen Nichim, comisar șef la Garda de Mediu Buzău. Bună ziua și bine ați venit la noi! Bună ziua și bine v-am găsit și mulțumesc pentru invitația făcută. Așa cum spuneam, recent în cadrul unei ședințe de colegiu prefectural, dumneavoastră ați spus clar și apăsat că nu ne găsim într-o situație prea roz, având în vedere că în județul Buzău încă avem trei gropi de gunoi neecologizate, dacă zic eu bine, și dacă nu vom rezolva problema aceasta, riscăm sancțiuni extrem de dure din partea Uniunii Europene, undeva la peste 100.000 de euro pe zi, da? Dacă o să ajungem până în punctul acela. Și aș vrea să le explicăm și celor de acasă cum am ajuns în situația asta, cam de unde a pornit totul. Bun. Problema deșeurilor este una spinoasă și în continuare va rămâne de actualitate și foarte, foarte recentă. Acum să spunem că știm foarte bine cu toții că în 2007 a fost semnat tratatul de aderare la Uniunea Europeană, când și România a devenit un stat membru. Înainte de aderare la Uniunea Europeană au trebuit semnate niște angajamente. În materia protecției mediu, capitolul 22 din tratatul de aderare la Uniunea Europeană, aveam niște măsuri obligatorii pe care noi, ca stat membru, urma să le îndeplinim. Aceasta, să spunem, pe depozitarea deșeurilor, au fost transpusă în legislația noastră printr-o hotărâre de guvern 349/2005 privind depozitarea deșeurilor. Ce aveam în această hotărâre? Calendarul de sistare a activității la mai multe depozite de deșeuri, adică nu mai aveam voie să depozităm deșeuri pe acele amplasamente, deci termenele de sistare a activității și modalitatea de urmărire, închidere și post-închidere a depozitelor pe 30 de ani. Până la acea dată, să spunem că până în 2001, cam toate depozitele erau depozite neconforme, pentru că printr-un ordin al Ministrului de Mediului s-au stabilit care sunt condițiile ca depozitele să fie conforme. Deci, practic, ne-am luat condiții de la Uniunea Europeană în materia protecției mediului la depozitarea deșeurilor. Ne-am supus, da? Ne-am luat niște angajamente. Obligatoriu, da. Trebuie să ne respectăm aceste angajamente. Obligatoriu cu termene scadente. La acea dată când s-a semnat tratatul, dacă nu ne respectam această obligație, să spunem, pe directiva 31 al Uniunii Europene, pe 19-31 al Uniunii Europene, asta privind depozitarea deșeurilor, la termenele scadente, atunci riscam 200.000 de euro pe zi. Deci, bun, foarte mult. Din 2007 mare, da. Începea acest lucru. Ce se întâmplă? Au fost stabilite mai multe depozite și dacă vă aduceți aminte, până pe 16 iulie 2009, toate depozitele din zonele rurale au trebuit să fie desființate, iar unitățile administrativ-teritoriale să încheie contracte cu societăți să-și înființeze întâi serviciul de salubritate sau să încheie contracte cu societăți în vederea transportării acestor deșeuri menajere la depozitul care îl avem conform. Bun. Din Buzău. Acest lucru s-a îndeplinit, iar pe această măsură noi ne-am... Pe, și aceasta era trecută în hotărârea de guvern. Mai greu, dar până la urmă am reușit să ne aliniem. Exact, pentru că eram urmăriți clar pe coordonatele stereo dacă acele depozite mai există sau nu mai există pe acele amplasamente. Lucrul ăsta s-a întâmplat. Bun. În anexa 4 și în anexa 5 a acestei hotărâri de guvern 349/2005, pentru că asta cuprinde angajamentul nostru, deci da, termenele limite erau date prin acea hotărâre, păi aveam mai multe depozite, dar trei depozite nu au reușit să fie închise. Ce înseamnă acest lucru? Că depozitul de la Fermit Râmnicu Sărat, deci în care e un depozit neconform de deșeuri periculoase, în care se depozitau deșeuri de azbest. Aici trebuia asistată activitatea de depozitare pe 31 decembrie 2006, lucru care s-a și întâmplat. Mai departe, trebuiau să-și obțină acte de reglementare de la Agenția de Protecție a Mediului Buzău, adică un aviz de închidere
a acestui depozit și urmărire post-închidere. Din păcate, avizul a fost obținut, nu au avut fondurile necesare, nu au putut să ia toate documentația, să-și ia acel certificat de urbanism și autorizație de construire pentru a face demersurile de închidere a acelui depozit, pentru că o parte din teren aparținea primăriei municipiului Râmnicu-Sărat. Și în acest caz nu a fost dat. Ce s-a întâmplat? S-a întâmplat că primăria municipiului Râmnicu-Sărat a preluat tot acel teren pe care erau amplasate aceste deșeuri de azbest și la acest moment obligația de închidere îi revine primăriei municipiului ca a solicita transfer de la Agenția de Protecție a Mediului, dar încă o dată mai trag un semnal de alarmă și poate se uită cineva și își dă seama de neregula care se face. Nu poate o administrație publică locală să închidă un depozit de deșeuri care a fost generat de un agent economic. A, deci aici este exclus. Legea se cam bate cap în cap. Deci nu legea legal, se bate. Da. Deci nu este legal. Poate, da? Bineînțeles că nu este legal. Bine, și atunci ce ar fi? Care ar fi soluția? Soluția ar fi ca societatea în cauză să găsească, să-și facă proiectul de închidere și să-și ia autorizația de construire, pentru că practic lucrul ăsta trebuie să-l transmitem Uniunii Europene. O să vă povestesc și ce înseamnă procedura asta de infringement. Bun, deci, s-a luat legătura cu... Deci, întâi o să vă povestesc despre cele trei depozite. Bun, după ce le analizăm în parte. Bun. Bun. Al doilea depozit este al rafinăriei Venus Oil Rec pentru depozitarea deșeurilor de ulei uzat, atât depozitul de la ferme, cât și depozitul de la rafinăria Venus Oil Rec sunt amplasate pe malul stâng al râului Râmnicu-Sărat. Un depozit de într-o suprafață destul de mare, de 6,2 hectare, și-a asistat activitatea din 2002, dar, din păcate, datorită unei treceri de la o societate la altă, modificarea de asociați, vânzărilor succesive și intrării în lichidare, nu s-a putut depune până anul trecut la Agenția de Protecție a Mediului proiectul de închidere și de asumare a obligațiilor. S-a stabilit într-un final, anul trecut a fost vândut prin lichidare, societatea a intrat în lichidare și a vândut activul acest depozit unei societăți din București, care, cu sediul în București, care și-a asumat obligațiile și obligații de mediu și să spunem că aici avem un calendar pentru că într-un an jumătate trebuie să-și depună proiectul, adică avem un calendar clar înscris pe obligații, putem să-l transmitem Uniunii Europene. Mai departe, al treilea depozit care a trebuit să-și sesteze activitatea pe 16 iulie 2009 și a făcut-o este depozitul de deșeuri menajere, care e nepericulos, de la Nehoiu, satul Chirlești. Acolo situația, să spunem, că este mult mai limpede, că primăria nu a avut fondurile necesare, a intrat în ADI, a ieșit din nou din ADI și tot așa există o tergiversare care nu putem să o lăsăm la nesfârșit. Deci termenele de închidere, desistare au fost respectate. N-au fost respectate, în schimb, în 3 ani de zile de la asistarea activității trebuiau să existe proiecte pentru închidere acestor depozite. Din păcate, la această dată, nu avem aceste proiecte. Iar departamentul de mediu... O să vă întrerup puțin, pentru că înțeleg că avem și un telefon. Alo, bună ziua! Alo, bună ziua! Vă ascultăm! Ce se întâmplă? Că la DAGSP se intră foarte greu pentru un formular. Trebuie să aștepți câte o oră ca să-l depui câte 2 ore. La ce anume vă referiți? Ce fel de formular și unde? Pentru pensie, pentru diverse probleme, te ține acolo de la ora 9 până la ora 11 ca să poți să intri în cabinet. În da, o să, vă rog, o să vă rog să rămâneți la telefon cu colegul meu din regie și să lăsați numărul de telefon, pentru că nu discutăm despre acest lucru, dar promitem să ținem cont de sesizarea dumneavoastră și vedem ce putem face, da? Mulțumesc! Da, bun. Să revenim la discuția noastră. Bun. Deci, ce se întâmplă cu aceasta? Ce înseamnă această procedură de infringement? Adică înseamnă sancționarea statelor membre de către Consiliul Europei, deci Uniunea Europeană prin Consiliul Europei,
pentru nerespectarea angajamentelor asumate. În 2007, pentru că primele termene scadente prin hotărârea de guvern 349 au fost în 2007, Comisia Europeană s-a autosesizat cu privire la respectarea unor angajamente în vederea depozitării deșeurilor. Mai departe, existând procedura de infringement, aș vrea să vă spun formal ce se întâmplă cu ea. Deci, Uniunea există trei stări, starea formală, starea pro-contencios și starea contencios. Din procedura aceasta. Starea formală, adică Comisia Europeană se sesizează de nerespectare, fie este sesizată fie de Parlamentul European, fie se autosesizează că un stat membru nu și-a respectat prevederea, și atunci verifică această sesizare. Dacă într-adevăr este îndreptățită, face o notificare și intrăm pe procedura de contencios, face o notificare către statul membru care nu și-a respectat această obligație. În 2 sau 3 luni, statul membru trebuie să-și analizeze într-adevăr solicitările Comisiei și să-i răspundă Comisiei Europene. Mai departe, la rândul ei, Comisia Europeană analizează observațiile pe care le-a trimis statul membru și atunci, dacă consideră că nu și-a respectat angajamentul sau că nu a răspuns punctual, trimite un aviz motivat statului membru în care îi spune că poate fi declanșată, adică poate fi susceptibil de plată a unei penalități. Cam ce s-a întâmplat cu țara noastră. Mai departe, în situația asta suntem și noi. Exact. Deci vreau să vă spun că în cazul depozitării de deșeuri există dosar din 2007 la Uniunea Europeană pe acest capitol 22, deci, pe această mai avem parte. Puțin exact. Și se fac mai departe în materia depozitării. Cu privire la, s-a constatat că nu și-a îndeplinit angajamentul pentru 148 parcă de deșeuri. Anul acesta, la începutul anului, mai erau 140 de deșeuri neconforme la nivelul întregii țări, fapt pentru care a trimis o sesizare și a început procedura de contencios Curții de Justiție a Uniunii Europene. Deja să spunem că situația devine extrem de gravă și situația a devenit acum 5 ani destul de gravă. Adică noi deja cumva suntem cam pe ultima sută de metri când ne pregătim să scoatem bani din buzunar, da? Ca țară, ca stat. Da, cam asta am vrut să atrag atenția în Colegiul Prefectural, pentru că semestrial noi facem controle și facem informări către Ministerul Mediului. Și semestrial spunem că suntem pasibili de aceste sancțiuni. Și semestrial tot atragem atenția că nu este doar o simplă joacă și că vor fi penalități pe zi stabilite printr-un document oficial al Comisiei Europene și prin tratatul nostru de aderare și tratatul de funcționare a Uniunii Europene. Bun, să ajungem înapoi la Curtea de Justiție a Uniunii Europene. Deci, Curtea de Justiție pronunță o hotărâre în care obligă statul membru să-și asume angajamentul și să-și rezolve obligațiile pe care și le-a stabilit. Trimite acest document Curții Europene. Curtea Europeană iar trimite statului membru că poate între timp s-a rezolvat ceva, lucru care s-a întâmplat și anul acesta la noi, cu cele 30 ceva de depozite. Bun. Mai departe, dacă răspundem Uniunea Europeană, că Comisia Europeană, de fapt, că nu am respectat pentru celelalte 109 depozite angajamentul stabilit, este obligată Comisia Europeană, Departamentul de Mediu, să trimită înapoi Curții de Justiție a Uniunii Europene ca aceasta să pronunțe o hotărâre, să stabilească un cuantum a sancțiunilor penalizatoare pe zi. Această amendă penalizatoare se ține... Se calculează în funcție de când durează această obligație neefectuată, care este raportul de cauzalitate, care este procentul Bun, pe care deci poate sunt să niște factori foarte importante de care sunt se ține niște cont. Factori pe care stabilește tot Consiliul Europei și care există o regulă și o formulă matematică de calcul, un interval pe fiecare indicator. Țara noastră unde se încadrează? Deci țara noastră anul trecut, în 2012 a fost documentul ultim dat cu calculul penalităților și poate fi încadrată între 2000 de euro și 120.000 de euro deci pe zi. Deci maximul ar fi? În fiecare zi, maximul ar fi 120.000 de euro. În fiecare zi această penalitate va curge. Și în fiecare, până la stingerea acestor obligații pe care noi le-am asumat. Da, vă întrerup din nou pentru că avem un telefon. Alo, bună ziua!
Bună ziua, domnișoară, bună ziua invitatei dumneavoastră. Doamna Ichima, aș dori să vă aduc și eu un caz în atenție. E vorba despre comuna Pârscov. Deci nu se mai poate cu atâta gunoaie și prin centru, și pe toate izvoarele, și pe toate pârâiasele, numai sticle, numai am sperat. Nu locuiesc acolo, dar am o casă la Bădila, adică deține tot o casă. Am sperat că dacă se schimbă primarul va face ceva, dar nu, același lucru. Deci e ceva, e o comună dezolantă, e... Știu că s-au mai aplicat niște sancțiuni cândva, din câte mi-amintesc eu, dar degeaba. Dar vine cineva acolo și aruncă gunoaie sau păi oamenii sunt neglijenți? Vă dați seama, doar nu cine să arunce, localnicii. A, deci cei din, chiar cei din comună. Da, bineînțeles, doar nu cred că vin cei străini. Ce ar putea să facă doamna Ichim, respectatoarea noastră, în cazul acesta? Deci, în primul rând, știm că există situații de genul acesta cam în toate localitățile din zonele rurale, acolo unde nu există o colectare organizată, selectivă și selectivă a deșeurilor. Mă scuzați puțin, au containere, dar sunt pline, veznic sunt pline, nu cred că plătește, nu știu ce se întâmplă. Deci da. Există niște containere, dar veznic sunt pline, deci și pe jos și pe lângă ele și nu, chiar nu-mi dau seama. Eu merg cam săptămânal, la două săptămâni, dar veznic e aceeași problemă. Chiar și în centru mă uitam, am trecut duminică ultima dată, parcă ce scârbă să mai treci, nu știu cum să spun. Bun. Mulțumesc frumos. Mulțumim și noi. Și eu mulțumesc. Bun, acum, normal, în primul rând trebuie să facă în scris primăriei pentru a lua măsuri. Și de în situația în care cerere, da, să depună o solicitare primăriei în care aduce la cunoștință responsabililor. Deci cetățenii au acest drept, pot au face acest drept. Lucru, da? Iar în 30 de zile, dacă nu se rezolvă nimic, atunci pot face la Garda de Mediu, pentru că noi oricum le redirecționăm. Unele, într-adevăr, sunt pertinente și se confirmă, dar unele sesizări nu se confirmă pentru că nu se confirmă. Da. Mai există și alte discuții între ei și atunci spun, lasă că fac eu la gardă și te rezolv. Da, da, sunt și cazuri din aceste sunt și cazuri. Nu cred că doamna în cauză este una dintre acele persoane, dar... Într-adevăr, noi din luna august desfășurăm activitatea de verificare a stării de salubritate întreg județul Buzău. Suntem foarte puține echipe și nu am ajuns încă la Pârscov și Pârscovul este pe listă pentru că, adică majoritatea sunt. Deci colegii noastre urmează să ajungă acolo? Urmează să ajungă, nu pot să vă spun că săptămâna asta sigur nu că am făcut programul de activitate, da. Nu, dar e posibil săptămâna viitoare pentru că se va urca și pe zona de munte și acolo vom verifica din nou starea de salubritate. Da, ce am constatat și ce văd că este așa, că este autoritate publică, că este persoană fizică sau persoană juridică, se sperie doar de amenzi. Atât. Deci, doar că restul, pe sistemul amenzi funcționează. Restul funcționează. Există și localități în care funcționează și bun simț. Da? Există, da, și localități în care, într-adevăr, au ceva, să spunem, grijă și pentru sănătatea populației și pentru mediu. Dar sunt foarte puține. Este mult mai bine ca în 2007, dar nu spunem că e mult mai bine pentru perioada în care trăim, că trăim acum în 2016, au trecut ceva ani, deja destul de mulți ani. Da, în situațiile astea de obicei se reclamă fie la garda, sigur, la garda de mediu și atunci, în 30 de zile, noi trebuie să facem verificarea în teren, să ne ducem, să constatăm și să-i răspundem petentului că este sau nu este sesizarea confirmată, că se confirmă sau nu. Bun. Revenim la o altă problemă și vorbeam despre amendă, quantumul, da? Între 2.000 de euro și 120.000 de euro pe zi. Spuneați dumneavoastră, sunt niște factori destul de importanți. Unul dintre ele ar fi perioada, da? Dacă este destul de lungă. Noi, iar, din păcate, nu prea stăm bine, că, iată, am avut foarte mulți ani la dispoziție să putem să ne aliniem acestor norme, să putem să facem în așa fel încât să respectăm niște cerințe. Da, să respectăm. Dar dacă revenim să vorbim despre aceste societăți pe care dumneavoastră le-ați enumerat ceva mai devreme, unde sunt cele trei gropi, da, de gunoi depozite neconforme. Depozite neconforme. La Râmnicu Sărat, spuneați că e vorba de un proiect care mai trebuie făcut de cel care deține, da, care a deținut societatea. Sigur. Și nu de primărie. Acum, nu știu, sunt convinsă că respectivii cunosc situația asta. De ce nu o fac totuși? Au fost amendați? Sigur. Da? Toți au fost amendați. Inclusiv și cele două primării și societatea Fermici și societatea Venus Oil Rec și societatea care a preluat de la Venus Oil Rec. Și nu au funcționat nici pe principiul acesta cu amendă?
N-a fost suficient? Nu cred că au fost suficient de speriați, chiar dacă am dat amenzi de miliarde. Pentru că de multe ori au mers în instanță și de multe ori instanța le-a transformat amenda de 1 miliard în avertisment, considerând că nu este un impact major, dar iar trag semnalul de alarmă și iar trag semnalul de ce spun, pentru că această sancțiune va fi plătită de noi toți. Păi, dacă, statul român suntem cu toții, da, și din păcate cu toții vom cotiza. Da, responsabilii pentru... nu sunt doar societățile în sine, ci exact. Toți că nu am luat măsuri de constrângere a acestor unități, fie că sunt ele publice, fie că sunt persoane fizice sau juridice. În acest moment, în acest moment cred că mai avem un termen final până când se va da acea hotărâre, pentru că acum suntem la al doilea aviz motivat de către de Consiliul Europei, în care toți cei trei administratori ai depozitelor de deșeuri, care le-am amintit, trebuie să-și solicite obligațiile de mediu de la Agenția de Protecție a Mediului, să-și obțină actul de reglementare din partea unităților, adică autorizația de construire, să avem un termen clar în cât timp se va realiza această închidere și sursa de finanțare și suma care va fi alocată acestui proiect. În mod real, când am putea spune gata, am rezolvat problema asta? Deci în momentul în care avem autorizația de construire emisă, adică știm că avem obligațiile de mediu, autorizația emisă, atunci chiar dacă nu închidem fizic până în februarie, este suficient și acest termen în care noi putem să-l comunicăm mai departe Ministerului Mediului. Adică să demonstrăm că vrem că vom și că se face acest lucru, dar nu că încă n-am putut, încă n-am găsit sursa de finanțare. Cam cum s-a întâmplat până acum, de fapt. Da. Din păcate, da. Știu și mi-amintesc că în ședința de colegiu prefectural și doamna prefect a declarat că această problemă este tratată cu prioritate în acest moment. V-aș întreba dacă există, nu știu, noutăți, să spunem, de la ședința colegiului prefectural când ați atras atenția și până în momentul de față. Da, a fost o întâlnire la instituția prefectului, organizată de doamna prefect, întâlnire cu Garda de Mediu, Agenția de Mediu, Primăria Râmnicu-Sărat, Primăria Nehoiu și Consiliul Județean Buzău, în care și din ce ni s-a comunicat că o vom avea aproape săptămânal, să mergem cu pași repede, să vedem ce avem de făcut, ca să rezolvăm această problemă pentru Buzău. Acum vreau să vă spun altceva, că în situația în care Buzău își va rezolva obligațiile, acea penalitate nu va mai vine și pe județul Buzău. Se va duce, chiar dacă celelalte în toată țara nu se rezolvă, această penalitate se împarte în județele unde nu s-a deci rezolvat. Deci nu scăpăm până la urmă, dacă nu vom mai, nu ca mai fi țară. Aici pe județ. Da, ca țară oricum o vom plăti. Deci oricum plătim. Ca țară, da. Dacă nu se rezolvă toate problemele, într-adevăr, toate obligațiile asumate pentru cele 109 depozite neconforme la nivelul țării care mai sunt acum. Foarte multe, totuși. Deci pentru că noi din două în două luni facem verificări la aceste depozite să urmărim dacă s-au mai depus deșeuri pe amplasament sau dacă s-au depus alte deșeuri. Dacă se face monitorizarea de către unitățile care administrează aceste depozite, de fapt generatorii de deșeuri, și se transmite Agenției de Protecție a Mediului, pentru că lucrul ăsta trebuie într-adevăr să-l urmărim. Am sancționat societatea Remat Metal Master pentru că nu a transmis monitorizarea și luna trecută a trebuit să o sancționăm cu amendă. Ce valoare? Cât a fost amendat? 7500. 7500 de lei. Da, bun. 7500 de lei, conform legii hotărârii de guvern 349/2005. Dar următoare sancțiune va fi mult mai mare. Bun, de 1 miliard. Să tragem o concluzie în legătură cu acest subiect. Ideea este că, din ce înțeleg eu, e foarte greu să scăpăm de această amendă. Dar nu e imposibil. Deci încă pe ultima oasă de metri suntem și încă s-ar mai putea face ceva. Vor mai fi acțiuni de control? Sigur, până atunci, da? Sigur. Deci primim cam la 2 luni să facem control la aceste depozite neconforme, trimitem materialele, de fapt, notele de constatare pe care noi le întocmim este modelul cerut de Comisia Europeană. Discuția nu se face între Ministerul Mediului și Direcția de Mediu din Comisia Europeană, ci prin Ministerul Afacerilor Externe, pentru că el este cel titular cu ținerea acestei legături între Comisia Europeană și statul român. Deci el este purtătorul, să spunem, de cuvânt al nostru, al statului român.
Da, sperăm că va fi rezolvată cât de curând această problemă, pentru că nu ne-am dorit să fim pe lista județelor. Suntem la altele fruntașe, poate măcar aici vom fi șterși, să spunem, de pe această listă și vom rezolva problema aceasta. Vreau să vă întreb, profit de prezența dumneavoastră, să vă întreb ce se mai întâmplă în ancheta Călmățui. Bate pasul pe loc ancheta sau avem și noutăți? Deci nu știu dacă bate pasul pe loc. Știți că atunci când am fost în control atât cu Apele Române și Direcția Sanitar-Veterinare și Agenția de Protecție a Mediului, s-au urmărit tot parcursul râului Călmățui. Nu am constatat, au fost verificați și agenții economici care au ca obiect de activitate creșterea păsărilor sau a porcilor. Da, pentru că rezultatele au spus clar că a fost vorba despre dejecții animaliere. Da, din buletinul de analiză pe care l-a făcut atât Direcția Apelor Române cât și Direcția de Sanitar Veterinare s-a constatat clar o creștere a azotului total, a ionului amoniu, nitrații și nitriții erau în oareșcare limite. Din această cauză, pentru că nu am găsit cine a poluat într-adevăr, pentru că, bine, nu doar deversarea de substanțe organice a dus la dejecții sau de ape fecaluit menajere a dus la mortalitatea piscicolă, ci și consumul scăzut de oxigen și faptul că cursul de apă are un debit foarte mic, o adâncime foarte mică, o temperatură mare. Au fost mare, mulți factori, dar clar cauza principală a fost poluare, pentru că a fost poluare acolo, nu? A fost ajutat, da, a fost un conținut mare de substanță organică și de azot total. Pentru că nu am depistat nicio urmă la acești agenții economici pe care i-am verificat din zona aferentă râului Călmățui, atunci s-a făcut verificarea și la unitățile administrativ-teritoriale. Știu că se vorbea la un moment dat că 4 primării ar fi cumva suspecte. Deci am verificat modul lor de colectare a apelor uzate, dacă există rețea de canalizare centrală. Și ce trebuie să știe Buzău? Că nu există la acest moment rețea centralizată de canalizare pentru Smeieni, Ghereseni, Costești și Stâlpu. S-au verificat cele 4, s-a constatat că nu s-au mai făcut vidanjări de foarte mult timp, care să fie există un ordin al Ministrului Sănătății 119 pe 2014 care spune clar că aceste ape fecaluit menajere rezultate de la grupurile sanitare trebuie descărcate obligatoriu, nu se pot arunca pe câmp, în stația de epurare cea mai apropiată. Am făcut solicitări stației de epurare Buzău și Mărăcineni, că erau cele mai apropiate, să ne comunice dacă au fost descărcate ape fecaloid menajere de pe raza acestor comune. Da. Și, din păcate, cantitățile erau așa, undeva anul acesta de 10 metri cub de pe întreaga comună. Deci nu ce mai spun și care de, comună. Da. De puțin, da. S-a sancționat primările. Dar vă rog să ne spuneți despre ce comună este vorba. Păi nu, toate comunele. Toate patru, deci nu toate una patru. Mai puțin. Nu, bun. Nu, toate patru toate. Aveau așa un raport foarte mic. Adică asta era așa ca să fie mai mult. Da. Ca să nu mai spun că în la cazul unui control să poată să justifice cumva, deși, așa cum dumneavoastră, nu e posibil întâmplă? Așa ceva. La 2800 de familii, deci 2800 de gospodării. Este imposibil. Imposibil să nu vidanjezi măcar o dată pe an, dar de 4 ani de zile nu exista nicio vidanjare. Adică vidanjare care să fie dusă la stația de epurare. Vă dați seama că undeva apele acelea se duc. Și se duc pe câmp și se duc în cursuri de apă. Nu pot să zic că s-au dus acolo pentru că nu am constatat. Dar de asta avem nevoie de opinia publică care să vadă. Sigur să este cineva. Exact, dom'le, uite că aici se deversează, pe câmp există o vidanjă și deversează. Nimeni nu o să vină să spună lucrul ăsta pentru că toți sunt în aceeași situație, pentru că la negru se lucrează foarte ușor și ceea ce mi se pare o nedreptate pentru ceilalți locuitori care plătim, mi se pare corect ca toți ar trebui să aducem un beneficiu și nu o atingere statului român. Din cauza asta și amenziile pe mediu sunt foarte mari, dar încă o dată spun, ne confruntăm și cu această poziția instanței în care spun, domnule, aveți amenziile foarte mari, nu este foarte deci, atât de gravă. Deci, instanța vine și anulează aceste amenzi, le transformă multe, în foarte multe. Deci, cam aici 70% dintre sancțiunile date enorm, de gardă nu s-au transformat în avertisment sau s-au anulat pe vicii de procedură, de fondă sau formă pe care le-am făcut noi. Nu, pentru că fapta nu prezintă, să spunem, o gravitate astfel încât să fie sancționată la... Dar n-am stabilit noi cuantumul sancțiunilor.
Deci legislativul. Avem o hotărâre, bun, avem o lege. În situația asta, cumva, așa, amenziile nu-i mai sperie pe nimeni. N-are nimic. Vine garda de mediu, ne dă o amendă, mergem în instanță și acolo, în proporție destul de mare, nu vom mai plăti acești bani, ne vom alege un avertisment. Da, numai că noi ne vedem atât. În continuare de treabă și sancționăm că o să sature la un moment dat. Credeți că veți reuși până la urmă în lupta asta cu transformarea amenziilor? Eu cred că totuși... adică ce vreau să vă spun și vreau să mai trag un semnal de alarmă. Vedeți că există un procent de mortalitate foarte mare în jur de 40 de ani. Că tot auzim că a murit de cancer, că a murit de plămân, că a murit de nu știu ce. De ce? De ce nu ne punem întrebarea asta și să ne gândim că totuși poate un factor favorizant este nerespectarea mediului, care poate duce la nerespectarea sănătății populației? Că toate ajung de acolo. Siguranța faptul este că deversăm pe sol, toate se duc fie în agricultură, acolo unde în ultimii ani ne dăm interesul să mâncăm cât mai natural și bio și să alegem produsele bio. Ei bine, e cu duș și întors dacă ne deci dacă mai aceste bine. Ape fecaloid menajere ar fi acceptate să fie deversate pe câmp și folosite ca fertilizant, ar fi foarte bine. Dar din păcate sau nu sunt acceptate și trebuie duse la o stație de epurare cea mai apropiată. Bun, revenind la anchetă, cât de mare a fost gradul de poluare pe râul Călmățui? Nu pot să zic că a fost într-adevăr un consum de oxigen foarte mare care a dus la mortalitate. Deci nu a fost substanța organică, cum se știe, este un aliment pentru pește, da? Doar că a fost dată în cantitate cam mare. Că dacă, și ce am mai constatat noi, că cine a descărcat vidanje, că au fost dejecții, că nu putem să spunem ce au fost, că au fost ape fecaloid menajere, au așteptat ploile pentru că au fost deversate atunci în timpul ploilor. Știți că au fost 2-3 zile de ploaie și atunci au fost deversate, că atunci s-au și constatat. După care, ne mai evacuând nimeni pe cursul de apă, s-a revenit la normal în 2 săptămâni. Deci analizele fizico-chimice și, cum au spus și colega mea de la doamna director Petcu de la Apele Române, ați văzut că și-au cam intrat în normal, mai urmărește și după să vedem ce se întâmplă. Bun, dar în momentul ăsta planează suspiciunea asupra cuiva? E adevărat că există o anchetă în desfășurare pentru că și în atenția nu am găsit, poliției, sigur. Dar indiciile, dacă aveți alte indicii, bun, primăriile acestea spun eu că au un ușor semn de întrebare. În afară de primării, alți agenți economici, înțeleg că cei din zonă au fost verificați și mai sunt în continuare și ei verificați, pentru că acum e greu să cred că vine unul de la Râmnicu Sărac cu cisterna asta vreau și să vă o evacuează în râul altă parte și au deversat acolo. Nu, doar dacă ar veni și ar avea treabă în Buzău altcineva, din altă parte, mai aproape de Smeieni, Stâlp. Nu. Eu zic așa, că pe râul Călmățui sunt destul de mulți pescari, și care sunt din zonă sau care le place, practic, da, să este ducă cunoscut, acolo. Așa este, da. Ar trebui să avem sprijinul lor. Credeți că i-ar putea să fi văzut, să fi știut ceva? Da, nu, eu sper că ei sunt cei care pot să vadă, pot să știe, pentru că stau cu zilele pe cursul de apă și atunci ar putea... Mai multe informații. Exact, ar putea să ne comunice, dacă nu, o poliție care face cercetări. Bine, și în general, oricum, lucrurile astea se întâmplă cam după lăsarea întunericului. Pescari, nu știu dacă stau chiar noaptea acolo. Bun, una peste alta, ancheta încă este în desfășurare. Sigur, pentru că Apele Române au făcut sesizare penală pe legea apelor, pe 107/96, organului local de cercetare penală pentru a stabili, pentru a verifica, pentru că altfel face o anchetă penală decât, adică faptele se înscriu clar pe infracțiune și nu se înscriu pentru că au dus la o mortalitate piscicolă destul de mare și, într-adevăr, datorită aportului de dejecții, fie dejecții animaliere, fie ape fecaloid menajere. Toate intră în aceeași cuvă, să spunem. Aș vrea să vă întreb, suntem deja pe final de emisiune, în weekend, acum, duminica, orașul a fost din nou invadat, e o problemă așa veche a noastră, a buzoienilor, de un miros greu de suportat, nu contează că erai la periferie sau în centru orașului, un miros foarte greu de suportat, vreau să vă întreb dacă au fost ceva sesizări. Nu au fost sesizări, dar știți ce mai avem, ce mai constatat și ne-am mai confruntat cu situația asta? Există mașini a Protanului, care nu au instalație frig și care trec prin județ, știți foarte bine, o iau prin Râmnic, trec pe șoseaua de centură, este suficient să treci. Da, de mașina... vorba de un miros care a persistat câteva ore bune, dacă nu jumătate de zi și atât de primar, puternic este, da, dacă se cară cadavre animaliere, poate fi mirosul de acolo. Mai mult, trebuie să înțelegem că dejecțiile animaliere se vor folosi pentru fertilizarea solului.
Și într-adevăr trebuie să știm acum și cum ne vom dezvolta pe județ, pe comune, până unde lăsăm să fie zonă locuită și de unde începe zona agricolă. Pentru că mai există tot un angajament al României, al statului membru al Uniunii Europene, în care vom reduce cantitatea și de fapt vom elimina îngrășăminții artificiale, acel azotat care se folosește, fosfații și așa mai departe. Asta ce înseamnă? Că fertilizarea nu se va mai putea face decât cu aceste dezecții animaliere. Deci să ne cam obișnuim de acum încolo, să ne cam așteptăm. Știți, cam așa miroase și în Austria și în Ungaria și o să vedeți că poate se mărește de aici, din studiile făcute, poate crește vârsta sau longevitatea omului și nu mai ajunge. Avem la produse lucrările agricole, da, da, unde sunt folosite. Bun. Mulțumesc tare mult pentru prezența dumneavoastră în studio și pentru aceste, să spunem, lămuriri pe care ne le-ați adus. Sperăm să fie rezolvate mai ales această problemă care, da, sperăm noi să fie prioritatea numărul 1, în primul rând a celor de care depinde acest lucru, pentru că ar fi păcat să contribuim cu toții fără să fim vinovați, să spunem, să plătim acești bani, iată, între 2.000 și 120.000 de euro pe zi. O sumă foarte mare. Da. Mulțumesc încă o dată pentru prezență. Doamnelor, domnilor, luăm acum o scurtă pauză de publicitate. Rămâneți alături de noi, ne întoarcem. Da, am revenit și în a doua parte a emisiunii vom încerca să aflăm tot ce este nevoie. Poate mulți dintre dumneavoastră ați aflat deja că IPJ Buzău face din nou angajări din sursă externă. Poate și văzut o parte dintre dumneavoastră acolo la Clubul Polițiștilor zilele acestea, mare aglomerație. Ei bine, este vorba despre tinerii și nu neapărat tinerii buzoienii care își doresc să îmbrace uniforma de polițist. Toate condițiile pe care aceștia trebuie să le îndeplinească sau pe care dumneavoastră ar trebui să le îndepliniți dacă vă tentează acest lucru, le vom afla astăzi împreună cu invitatul meu. Este vorba despre domnul comisar șef Vasile Stanciu de la Compartimentul de Resurse Umane din cadrul IPJ Buzău. Bună ziua și bine ați venit la noi! Bună ziua, vă mulțumesc! Așa cum spuneam, ieri a fost prima zi de înscriere, s-a dat startul înscrierii pentru depunerea de fapt dosarelor și aș vrea să vă întreb, pentru că noi am văzut, am tras așa cu ochiul și am văzut că a fost destul de aglomerat. Cam câte persoane și-au depus dosarele? Da, ieri în prima zi s-au înscris un număr de 64 de candidați. Bun, 64 de candidați și câte locuri sunt disponibile? Avem scoase la concurs prin încadrare din sursă externă un număr de 59 de posturi. Deci iată, putem spune deja concurență acerbă. Da, și două posturi ocuparea lor prin reîncadrare. Cei care au fost polițiști și îndeplinesc condițiile pentru a participa. Bun, haideți să vorbim așa puțin. Deci 59 de posturi, două spuneați că sunt pentru reîncadrare, 59 da? Pentru încadrare din sursă externă, da? plus încă două. A, separat, da, 61, ok. Da. Dacă vorbim despre cele din angajare din sursă externă, haideți să vedem pe ce compartimente, specializări, ce se caută? Deci, la momentul fac referire, cumva revin în luna aprilie când am avut prima etapă a programului de reducere a deficitului în rândul cadrelor Ministerului de Interne și s-au scos la concurs în prima etapă 41 de posturi, da, din care s-au ocupat 39 și în etapa a doua acum cele 59 de posturi la încadrare din sursă externă, toate în structura de ordine publică, mai puțin 4 din ele care sunt structura de poliție rutieră. Bun. Haideți să vorbim puțin, pentru că asta și interesează pe cei care ne urmăresc, despre condiții. Ce condiții trebuie să îndeplinească în primul rând cei care își doresc să devină polițiști? Da? Deci, să se poată să obțină acel concurs, să susțină probele și mai departe să îmbrace uniforma de polițist. Da. Condițiile generale stabilite atât prin legea 360, cât și ordinul de linie privind recrutările și încadrarea în structurile Ministerului Afacerilor Interne, prevăd condiția de cetățenie, să fie cetățeni români cu domiciliu în România, să fie absolvenți de studii medii pentru posturile ce urmează a fi încadrați ca în funcții de agent, studii medii cu diplomă de bacalaureat,
vârsta minimă 18 ani, să fie declarați apt medical și psihologic. Înălțimea aici o schimbare a criteriului. Bun, vreau să ajungem și aici. Față de prima serie, da, de angajări, de data aceasta e deja un element de noutate și acesta ar fi înălțimea. Da, înălțimea ca și criteriu 1,65 pentru fete, 1,70 pentru băieți. Bun. Înainte cred că erau mai mici valorile. Da, 1,60 fetele, 1,65 băieții. O altă condiție privește să nu aibă semne particulare sau tatuaje care nu pot fi acoperite cu ținuta de... Foarte important, pentru că în ziua de astăzi tinerii noștri s-au cam umplut de tatuaje. Poate că le pot avea, dar să fie acoperite de ținuta de vară, de uniforma de vară. Bun. O altă condiție, să aibă un comportament care... conform principiilor care guvernează cariera de polițist. Da, deci în primul rând un comportament decent și demn, da, demn pentru uniforma care urmează să o îmbrace. Așa ar fi ideal. Da. Bun, am mai citit și eu în presă și știu că există o discuție, dacă putem să-i spunem așa, în legătură cu aceste avize psihologice. Legislația încă nu este foarte, de fapt, legislația nu este foarte clară, pentru că sunt și mulți care au participat la prima serie de recrutare, nu au reușit și încearcă norocul și a doua oară. Și folosesc cumva aceleași avize care pot expira până la aici, definitivarea întregului dosar? Aici deja s-a solicitat un punct de vedere în referire la valabilitatea avizului de aptitudine sau inaptitudine psihologică, sensul că în cei care au participat la concursul organizat în luna aprilie a anului curent au fost examinați psihologic în luna în martie, 22-24 martie. Și cei care teoretic după ordinul 23 din 2015 privind activitatea de psihologie în Ministerul Afacerilor Interne, avizul este valabil o perioadă de 6 luni de la data emiterii acestuia. La data înscrierii, mă refer astăzi, de exemplu, un candidat poate să depună și este acceptat. Numai că până la final... sesizat cu privire la calendarul care îl desfășurăm noi cu privire la activitatea de înscriere, recrutare și validarea dosarelor. Validarea dosarelor va fi undeva la 28-29 octombrie. Ori la data aceea, avizul nu mai e valabil. De aceea și așa, un punct de vedere, ce faceți în situația aceea? Da, înclin să cred că va fi pozitiv, în sensul că... Se va cere un nou aviz sau va fi acceptat acela? Nu, va fi acceptat. În ideea că organizarea acestui concurs cumva a pus în aplicare și prevederile la Ordonanța 41 de anul acesta privind reducerea birocrației. Nu le mai cerem cazierul judiciar la cei care se înscriu în declarația de cunoașterea condițiilor de concurs, dumnealor o să menționeze candidații că sunt de acord și cu verificările, să facem noi verificările pentru eliberarea cazierului judiciar. Nu mai solicităm nici în original documentele de studii. Bun. Deci e suficient să vină cu ele la clubul polițiștilor și noi le și xeroxăm și facem... Deci procedura mult mai simplificată. Cumva mai simplificată în ajutorul candidaților. Bun. O altă noutate, dacă aș putea să-i spun așa, și o întreagă discuție a fost pe această probă fizică. Și aș vrea să ne explicați puțin. Mulți spun că nici nu mai e nevoie de această probă fizică, nu mai contează, nu mai este eliminatorie. Haideți să facem puțin lumină așa. Ce se întâmplă cu proba fizică? Proba fizică este prevăzută și în legea 360, modificată ultima dată în vară, în luna iunie, dar nu se va mai lua în calcul la stabilirea mediei finale, cum a fost la concursul anterior, unde se făcea media aritmetică. Dar, de exemplu, cel care nu reușește la proba fizică, adică mai este o probă eliminatorie? Proba fizică este anterioară probei scrise și este probă eliminatorie. Adică dacă n-a trecut de aceea, nu mai ajunge la proba scrisă. Deci proba fizică, evaluarea aptitudinilor fizice, constă în două probe. Flexia abdominale și alergarea de rezistență.
1000 de metri pentru bărbați, 800 pentru femei. Minim 5 pentru fiecare probă și pentru a fi admis la proba fizică, la evaluarea aptitudinilor fizice, 6, media general. Nu se va mai lua în calcul. Deci se vor susține probele fizice, vor fi declarat apt sau admis sau respins. Cei care sunt declarați admiși merg mai departe la proba scrisă, testul scris, care va fi în, cumva în aceleași condiții cum a fost și anterior, în speță 60 de întrebări, 0,15 puncte și un punct din oficiu. Bun. Când, câte probe sunt, da? După ce înțeleg că în această perioadă se depun dosarele, da? La Clubul Polițiștilor din municipiu, haide să spunem și orele. Lunea, miercurea și vinerea între orele 9-15, marțea și joia orele 14-20. Bun. Deci în aceste săptămâni aceasta se depun dosarele, da? După depunerea dosarelor, bănuiesc că urmează perioada de selecție și evaluare. După cumva depunerea dosarelor de sâmbătă, deci ca și perioadă, da, de sâmbătă după data de 8, până pe data de 15, în acest interval, da, se va desfășura testarea psihologică. Bun, a deci candidaților. Test, da? Cei care nu au obținut deja avizul la prima... Care își depun prima dată acum dosarele, să spunem. Acum fac precizarea. Nu e sigur, deci cei care au participat, până nu avem o confirmare, nu putem să spunem cei care au participat, că toată lumea întreabă pe bună dreptate la înscriere. Cei care au participat la înscriere ieri au întrebat dacă ei mai urmează această testare psihologică. Se comunică, da, în timp util. Deci dacă nu e sigur dacă o vor susține sau nu. Nu e sigur. Bun, se așteaptă acel răspuns. Da. Deci teoretic până 8 și 15 octombrie va urma testarea psihologică. Da. După testarea psihologică, după cei care au fost declarați apt psihologic, vizita medicală. Aici vizita medicală bănuiesc că doctorul de unitate, medicul cabinetului medical al inspectoratului va concluziona fișa. Posibil să nu mai fie nevoie de alte examene medicale pentru cei care au participat la concursul din luna aprilie. Dar nimic nu e sigur nici aici. Nimic. Din start o să trebuiască să-i măsoare din nou, că schimbându-se criteriul de înălțime, bănuiesc că nu toată lumea poate a avut, mă refer la candidați, au avut 1,70 sau 1,65 minim, ca și înălțime să fie declarația admiși. Și da, la fel, pentru că trebuie să se reîncadreze în aceste valori. Da, în baremele, da, minime pentru participare. Bun, după vizita medicală, care se va încheia undeva 25-26 octombrie. Bun. După încheierea vizitei medicale va fi validarea dosarelor. Deci se va stabili candidații care îndeplinesc condițiile pentru participarea la proba de verificare a performanței fizice. Bun. Deci cei care, să spunem așa că e o primă etapă, da? Da. Dacă dosarul lor a fost validat, deja merg în etapa în care pot susține probele. Și prima probă este proba fizică. Proba fizică. Pe care ei o vor susține. Cam în ce perioadă? 7 noiembrie 11. Deci 7-11 noiembrie ar urma aceste probe, da, fizice. După aceste probe fizice, bănuiesc că urmează proba scrisă. După încheierea, au dreptul să conteste proba, da, fizică. Se va reexamina posibil acolo unde, este cazul, unde, da, e cazul și se afișează din nou, se postează pe internet și la Clubul Polițiștilor listele cu candidații care au fost declarați admis și merg mai departe la următoarea probă, la testul scris. Bun. După testul scris, practic, cam aici, da, ia final, da, concursul. Da, testul va constant. Mă refer ca și susținut concursul, proba scrisă. Deci asta e o provocare și pentru noi, se susține la nivelul inspectoratului întreg concursul. Mă refer toate etapele, că am făcut până la proba fizică în luna aprilie. Am desfășurat activitățile și proba fizică și testul scris au fost la școala de agenți de poliție Vasile Lascăr Câmpina. Acum în noiembrie,
totul se va organiza și desfășura la Buzău. Da, e o provocare atât logistică. În funcție de numărul, nu avem la momentul acesta stabilită o locație sau locațiile unde da, se va... Da, pentru că trebuie să vă încadrați și vedem... în funcție de numărul celor da, candidaților. Și să se asigure și supravegherea și... Dar, oricum, pentru candidați e un lucru foarte bun, că da, nu mai sunt nevoit să se deplaseze, da, să se deplaseze în alt să... județ. Bun. Da. Una peste alta, concurența și este acerbă și de această dată, pentru că sunt foarte mulți doritori. Am văzut lucru acesta. Foarte important pentru cei care nu cunosc acest lucru, după toate aceste probe, știu că urmează o perioadă în care ei sunt pregătiți, da? Adică nu este da. Suficient să treacă peste aceste probe și gata, au devenit polițiști. Nu. Materiile și informațiile și lucrurile pe care ei trebuie să și le însușească le vor dobândi într-o perioadă de instruire. Unde va avea loc aceasta și pe ce perioadă se va întinde? Va începe la noi o lună de zile, bănuiesc cum a fost, cum s-a procedat și cu seria anterioară cu cei care au fost admiși. Vor fi introduși în programe de tutelă, vor lucra o perioadă de maxim o lună la nivelul inspectoratului să cunoască aspectele muncii și toate activitățile care se desfășoară la locul de muncă, la postul pe care l-au ocupat, după care vor merge la un curs de inițiere la școala de agenți Câmpina sau posibil Slatina, acum în funcție de... fiind și început anul școlar la Slatina, nu știu capacitatea și da, sunt aspecte care au deja au fost luate în calcul. Nu s-a comunicat încă pentru că nu s-a finalizat concursul. Dar în principiu vor rămâne o lună de zile la inspectorat, după care vor merge la un curs de inițiere în carieră, pe o perioadă de 3 luni, după care revin în inspectorat, tot în tutelă, urmând ca la sfârșitul perioadei de tutelă, după 6 luni, vor avea un examen de definitivare în profesie. A, deci vor mai urma un examen. Da, e examen de definitivare în profesie și în funcție de rezultat... Abia vor fi repartizați, vor, cumva, nu? Nu, repartizații ei deja sunt la momentul... Înainte de a pleca să facă acea sigur, instrucție. Bun. Da. Aș vrea să vă întreb, în funcție de... Deci cu cât obțin rezultate mai bune, este normal să obțină și postul? Ei acolo selectează fiecare cum doresc și în funcție de notele pe care le obțin prin sau nu acel loc? Sau cum se procedează? Da, ca noutate, acum optează la înscriere pe structura pe care candidează. Deci, de la deci început, nu pe un anumit post, da? Cum a fost în luna aprilie, s-au scos la concurs posturi din mediul urban, agenți de siguranță publică, din mediul rural, ajutor șef post și la... A, deci pe structuri, da? Pe deci structură. Pe structuri și vor vedea că prind în urban, prind în rural sau nu, unde prind. Odată ce am optat pentru mediul rural, a, deci nu, n-ai cum ca să ajutor la... șef post, am scoase la concurs... Adică dacă tu ai bifat prima dată rural și ai obținut o notă mai bună care să-ți permită urban, oricum nu, tot acolo rămâi. Se optează pentru structură, urban sau rural. La rural sunt scoase 24 de posturi. Primii 24 de candidați care au notele în ordinea descrescătoare de la cea mai mare... Da. 24 optează pentru posturile scoase. Deci nu mai candidează ajutor șef post la postul de poliție Costeș. Nu, va opta pentru structura de ordine publică din mediul rural și la finalul examenului cei 24 cu mediile sunt invitați să aleagă posturile care au fost scoase la concurs, să-și aleagă în ordinea mediilor. Și fiecare în funcție de bănuiesc de domiciliu. Mă rog, da. Criteriile bun, sunt oricum, ale dumneavoastră. Cred eu că cei interesați au urmărit intens să vadă când sunt scoase aceste posturi la concurs. Mulți probabil că s-au și pregătit, iată, o probă fizică. Da, șansele, astea, evident, sunt mai mari atunci când te pregătești decât atunci când te hotărăști cumva pe moment să depui acest dosar. Oricum, noi le urăm baftă tuturor. Vă mulțumesc tare mult pentru prezența dumneavoastră și pentru informațiile pe care ne-ați furnizat. Mâine, iată, miercuri de la 9 la ora 15, da, se pot depune dosarul. Vreau, dacă îmi permiteți, încă o precizare din cele 31 de posturi care sunt scoase la urban. Da. Două posturi sunt de agenți de siguranță publică și conductori câini.
Da. Deci astea sunt la Poliția Oraș Pătărlagele. Sunt două posturi de agent de siguranță publică, da, și conductori. Da, un orașel de munte foarte frumos. Câini, da, câini de serviciu. Când o să candideze, deci sunt aici specificul care dorește, candidează pe aceste două, pe unul din posturi. A, deci aici are, s-au înscris deja pe posturile acestea? Din, avem din ce, mare? Ieri nu, nu. Încă nu. Încă nu, dar cu siguranță în sigur zilele se vor următoare înscrie. Se vor înscrie. Da. Oricum, doar două posturi, două posturi va fi bătaie mare aici. Acum depinde și pasiunea de lucru cu animalul, că cu câinele da, de este, serviciu faci ce îți desfășoară activitatea. E puțin activitatea. Mai diferit față da, de ce-și imaginează da. Multă lume, dar cu siguranță e frumos. Sigur, se vor ocupa, vor fi candidați. Da. Mulțumesc tare mult pentru prezența dumneavoastră în studioul TV Buzău. Doamnelor, domnilor, vă mulțumesc și dumneavoastră și mult succes celor care și-au depus dosarele sau urmează să-și depună dosarele. Vă doresc o după amiază excelentă, numai bine, la revedere!